Salutare, prieteni! A venit toamna, curățăm lacul și vedem ce pește avem în el. Avem aici un recipient în care vom pune peștii, destul de mare, 500 de litri. Și acum să vedem ce pește avem noi în lac de 3 ani. O să filmăm cât ne permite timpul, se întunecă și o să mai pun pe pauză din când în când. Să începem. Am pornit pompa, lacul se golește și acum așteptăm. Lacul este populat de 3 ani cu caras, oblete, murgoi. Chiar sunt curios câți pești avem acum. Lacul se golește, nu vine să cred, avem foarte mult pește, dar din păcate ne prinde noaptea. Nu va fi nicio problemă, oricum vom continua mâine de dimineață. O să ajut puțin pompa și o să golesc și eu cu o găleată să terminăm mai repede. Lacul nu este foarte adânc, de aceea o să-l golim și o să-l adâncim puțin. Cum se spune, o să facem o groapă de iernat. Totul a plecat de la o simplă glumă. Lacul a vrut să fie doar o fântână arteziană, dar ținem și pește în el. Lacul se golește, dar după cum se vede, deja s-a întunecat.
Am scos și papura pe care o vom transplanta în ghivece mai mari. Inițial au fost 3 bucăți, după cum vedeți s-au făcut mult mai multe. Apa este foarte murdară. Din cauza puietului nu am mai curățat-o, nu am mai golit lacul de aproape 3 ani. Așteptăm să vedem cât pește găsim. Avem aici vasele în care vom pune pește și aici avem un vas mai mare de 500 de litri. Sper să încapă tot peștele ca o glumă. Avem aici și câțiva pomișori. Este locul nostru de relaxare. Am pescuit toată vara împreună cu copiii. Pește este destul de mult în lac. O să îl mai golim puțin, o să prindem câțiva pești și o să continuăm mâine. Nu cred că se mai vede bine. Nu mă puteam abține, am pus un proiector. Chiar vreau să văd în seara asta câți pești avem în lac. Să începem. Avem puiet de cărășel. Nu știu dacă se vede. Cred că ăștia sunt de anul trecut. Avem și un murgoi. O să las telefonul jos și o să vă arăt după. Spre uimirea mea avem foarte mult pește. Ăsta este unul din carașii care i-am băgat pentru prima dată. Este destul de frumos. O să vi mai arăt odată când o să-i băgăm înapoi, când o să eliberăm. Sunt foarte frumoși și foarte mult puiet. O să-i mutăm în vasul cel mare și o să mai căutăm. Mai sunt foarte mulți acolo. Este foarte întuneric. Luminăm cu un proiector. Am terminat pentru seara asta. Toți peștii sunt în bazinul cel mare.
Nu se vede acum. O să continuăm mâine când se va lumina. O seară plăcută!